Hai sus, tati. Da. De jos mergem, nu. Hai, încă o treaptă, tata. Hai. Nu coborâm, urcă. Nu coboră, tata. Hai, pa, Luca, pa. Fugi. Papa! Hai, dragă. Ai obosit, tati? Bravo! Ia de cheia lui mami, ia? Lucas de cheile lui mami să deschid. Hai să deschidem ușa, hai. Hai, deschidem ușa, mami. Asta e în altă. Ăla e liftul, tati.